Domnule viceprimar Liviu Nicolice, vă întoarceți de la Cladovo, de la o discuție cu administrația locală. Ce s-a întâmplat astăzi acolo? Ce proiecte doriți să realizați cu sprijinul primăriei Cladovo? De fapt, am continuat seria discuțiilor pe care o avem de ceva timp încoace, pentru că suntem în situația de a semna un protocol de colaborare, de parteneriat între cele două administrații în vederea atragerii de fonduri transfrontaliere. Sunt 5 puncte pe care noi deja le-am stabilit. Aș putea cita din ele câteva. Crearea bazei de tratament Schela Cladovei și a Centrului Marin Cladova, reabilitarea Colegiului Național Gheorghe Țițeica și a școlii elementare Vuk Karadzic, ultima fiind din Serbia. Un proiect foarte important, reabilitarea cetății Fetislam, orașul mic și scena de vară. Aici, ca idee, primarul municipiului, primarul Cladovei, vizitând cetatea cetate reabilitată cu fonduri europene, peste 3 milioane de euro, s-au gândit și deja au realizat proiectele pentru reabilitarea cetății Fetislam, care este pe partea sârbească, și un important punct de sprijin l-a constituit colectivul tehnic din cadrul primăriei Drobeta-Turnul Severin, care le-a acordat sprijin în vederea realizării acestui proiect. Ce beneficii aduce comunității severineane aceste tipuri de proiecte, de parteneriate? Beneficiile sunt nu numai în plan cultural, ci și în plan turistic și din punct de vedere economic, pentru că, uitați, cu fondurile transfrontaliere se reabilitează clădiri, se reabilitează școli. În această acțiune au loc
angajării de personal, sunt create locuri de muncă, aceste proiecte sunt de durată și astfel și partea economică din Drobeta Turnul Severin, cât și din Cladovo este impulsionată. Totodată se are în vedere și realizarea unor lucrări la piciorul podului din Drobeta Turnul Severin, piciorul podului realizat de Apolodor din Damasc, cât și la piciorul podului care se găsește pe partea sârbă. Astfel, turismul va putea să fie un factor de creștere economică în cele două părți ale Dunării. Și cât credeți că ar dura până când am putea să vedem primele rezultate ale acestor proiecte? Proiecte au ca termen de depunere martie anul viitor și, eu știu, în cel mai optimist caz, cred că un an de zile ar putea fi deja. Totodată se are în vedere și realizarea centurii de ocolire a Cladovei, iar în oglindă, în municipiul Drobeta Turnul Severin, se vor asfalta, estimăm, în jur de 10 km de străzi. După cum știți, centrul orașului este complet reabilitat, dar cartierele mărginașe lasă de dorit, așa că iată o bună ocazie din această cooperare România-Serbia, cooperare transfrontalieră dintre Drobeta Turnul Severin și Cladova, să încercăm, sper să și reușim, ca și cartierele mărginașe ale municipiului Drobeta Turnul Severin să arate ca cele din centrul orașului.